Dragii mei, în Mezozoic, trebuie să vă povestesc că asta, în Mezozoic, când am colțit în mine prima sămânță de rocker, am făcut două lucruri. Mi-am lăsat părul să crească, în afară de faptul că ascultam muzică în draci, muzică rock, evident, și mi-am cumpărat primul tricou negru, din banii din pușculiță. A, la vreo câteva luni, când a sesizat mama schimbarea asta la mine, mai ales podaba capilară și, bineînțeles, tricoul pe care nu-l mai dădeam jos de pe mine, a întrebat săraca, dar tu cât mai porți doliu după bunica? Și am zis că nu porți doliu. Asta este e outfitul meu de rocker. Eu vreau să mă fac rocker. Când o să fiu mare, vreau să fiu un rocker bătrân. Cum sunt acum. Asta este povestea primului meu tricou negru. De atunci am mai cumpărat câteva sute. Am o colecție impresionantă, aș putea să spun. Deși nu e colecție, doar garderoba mea. A, dragilor, Cineva a avut strălucita idee să pună pe un afiș numele unui festival care va avea loc pe data de 25 mai la Arenele Romane din București. Festivalul se numește All Blacks Rock and More. Superb! Vă amintesc că pe acea scenă vor urca irii sub carpați, vița de vie, trupă Riedera și trupa Zero. O să fie o nebunie! Luați-vă din timp bilete pentru că se dau ca caldă. Și nu uitați, foarte, foarte important, să fiți îmbrăcați cu tricoul negru, ăla al vostru preferat. Ne vedem la All Blacks Rock and More Festival.